la un prim episod de Dead Trigger. Asta e o joacă cu zombie, e foarte interesantă, m-am jucat puțin în ea, am AK-47, e foarte shake. Vedeți voi. Să vedem dacă câștigăm ceva. Uite bă că am câștigat ceva, voi vedeți? Am vrut să pun un episod nou, așa că ăsta îmi place foarte tare, jocul ăsta e... Nu am ce zice, e un joc foarte shake. Dacă aș putea, uite ce aș face eu. Dacă aș putea. Deci, îmi trebuie... What? Bă, las așa cum este. Eu jucăm la un joc acum. Da, muzica se aude tare, nu știu să o stâng, dar... Să o sting, dar nu pot. Nu pot. Se aude foarte tare muzica. Acum, bă, uite-l, am vrut să zic, Deci am vrut să zic că cum vom vedea un zombie și a apărut, bă. Ok, tu vei apăra aici. Uite-l, bă, idiotul. Se miră, vedeți? Uite un polițist de ăla. Da, cam nu se aude nimic. Stai puțin, vă rog. Ok. Hai, mergi, bă, mergi. Hai că trebuie să luăm chestii. Trebuie să găsim chestii și să luăm. Headshot, vreau să dau un headshot. Să știi că trebuie să găsesc un toolbox de la care arată.
Hai bă, ce... La jocul ăsta trebuie atenție. Atenție, mare atenție. Deci, foarte multă atenție. Cum am eu mor. Ce naiba? What? Ce? Ok. Cred. Bă, să știți că jocul e cam greu. Dacă vreți să știți. Eu m-am mai jucat foarte mult pentru că mi-a plăcut acest joc. E foarte shake. Uite, vreau niște kill-uri. Vreau să fac kill-uri. Da. Asta vreau. Tare mișto fotografia asta. Tare mișto. Wow, ce-am mai zis. Ne-au dat 45 de kill-uri. Bă, sunteți nebuni? Bă, să știți că eu nu. E foarte greu, deci. Ce naiba? Ce naiba? Tu. Nu-i frumos ce faceți, bă, să știți. Ne? Ce zici acum? Deja vom vedea dacă vom câștiga sau dacă vom pierde. Nimeni nu știe. Tu, zombie murdar ce ești? Uite așa. Hai, bă, hai. What? Deci, what? De ce? De ce îmi faci asta? What? Da. N-avem, bă, ce face. Ne ducem la shop. Uite, eu asta vreau să mi cumpăr. Vă arăt acum. Asta. Dar cu asta foarte scump. Așa că vreau să-mi cumpăr niște iteme. Asta nu-mi place. Nu, sau. Mai cumpăr una. Asta-i shake. Oare? Bă, da, cred că shake. Nu mai duc și încă o dată. Ha, de data asta vom câștiga. Ha, știu eu. Cel puțin cred că voi câștiga. Dar trebuie să câștig. Cum fără să câștig? Trebuie.
Așa că, uite bă, ce-am zis eu. Uite bă, vedeți cum tai asta zombie în două. Vreți să vă tai și pe voi? Oare o să rezist eu la acest episod faimos? Oare? Da, nu cred, bă. Bă, cam atât a fost și cu episodul de azi. Cred că vă rog să dați un like și ne vom vedea data viitoare. Eu sunt HD Gaming Bogdan. Pa, pa!